L-a stricat băutura pe Dumitrache sau juca la cel mai mare potențial, întreabă altcineva. Uite, aș vrea să-i dau un răspuns domnului, dar sigur îmi trage o înjurătură. Așa. Toți care au băut mult, toți au fost fotbaliști absolut de senzație. Și vi iau pe toți, dacă vreți. Vă rog. Cornelinu, că ați început cu el. Și Cornel a băut. Păi știm. Cornel, Dumitrache. Pancu. Pancu, chiar dacă Pancu n-a fost la nivelul lor. Dar... Nu, dar bun, fotbalist bun. Bun. Stai să vezi, din ăștia. Și Ilie bea. Balaci. Bea și Ilie. Bine, nu era ca să... Asta. Toți care au băut, au jucat ani mulți. Ei care au făcut prostii noaptea. Au dus cu domnișoare, cu așa, astea. Ăștia au avut o viață mai scurtă, dar cei care au băut au și jucat, să știi de mine. Păi eu am avut unul la și Brașov. Și mutul a mai servit. Aveam pescarul la Brașov, bea de rupea pământul, băi, da, ce fotbalist. Chiar scria cineva în comentariu că ați mai zis de pescarul și l-ați evocat. Da. Mare fotbalist. Deci trebuie să bea ca să fie talent. Nu neapărat. Nu, glumim acum, glumim, normal. Nu, dar normal. Să știi că vinul nu strică pe nimeni. Să nu exagerez. E împărtășanie până la urmă. Părerea mea este să nu pierzi nopți. În momentul somnului, băi, fraților. Stați un pic.